Salut! Astăzi fac un review la acest Samsung Galaxy A05s. Este printre ultimele telefoane de buget lansate de Samsung în ultimele luni. Față de vechile telefoane din seria A0s, acesta vine cu o rezoluție mai mare, un procesor nou și o încărcare mai rapidă. Haideți să-i facem și unboxing-ul. Mi s-a spus că spatele este de plastic, însă de o calitate mai bună. După ce am deschis cutia, avem așa: instrucțiuni, haideți să vedem ce este în această cutie. Foaia de garanție, un cablu, acesta se pare că nu vine cu un încărcător, doar cu un cablu, tipul C, și un Quick Start Guide pentru cei care au nevoie de mai multe informații. Haideți să vedem acum și telefonul. Așa, spatele, cum am zis, este unul de plastic, dar de data aceasta pare mai de calitate, ba chiar ai putea confunda că e de metal. Culoarea pare într-un fel mată. De asemenea, tot pe spate regăsim cele trei camere de filmat. Ecranul este unul de tip LCD de 90 de Hz și are o mărime de 6,7 inch. Eu zic că stă destul de bine în mână, nu e nici prea mare, nu e nici prea mic. Haideți să-l și pornim. Până pornește, haideți să vedem ce are jos. Are un port jack, mai rar așa ceva, deci puteți să folosiți căști cu jack de 3,5 mm și un difuzor. Îi fac eu repede setările. Am revenit. Telefonul a pornit și haideți să vedem cum se mișcă. Acesta trebuie să se miște relativ repejor, însă are un procesor care are deja o vechime de aproximativ 2 ani. Este vorba despre Qualcomm Snapdragon 680, care are o tehnologie de 6 nanometri. Deci este un procesor destul de eficient, dar și puternic. Acesta este un octa-core, are 4 nuclee de câte 2.4 GHz și 4 nuclee de 1,9 GHz care sunt pentru eficiență. Acesta rulează Android 13, însă s-ar putea să primească update. Cititorul de amprentă este unul destul de rapid. Luminozitatea este una bună, un pic peste... Eu zic că este mai bună decât la modelul precedent. Haideți să vedem și cum se vede pe YouTube. Bine, calitatea nu o să fie așa mare, deoarece nu filmez nici eu cu o cameră profesională. Haideți să vedem ceva 4K. Calitatea imaginei, eu zic că este una foarte bună. Dispune de un ecran generos de 2400 de pixeli pe 1080. Are o densitate de pixel de 393. Redă videourile foarte curat, fără lag.
Deci, eu zic că pe partea aceasta este un telefon multimedia destul de bun. Camera se arată a fi una mediocră, are o cameră de 50 de megapixeli, care e wide, una de 2 megapixeli, macro, și tot una de 2 megapixeli, care este pentru adâncimea imaginii. Filmarea este una de Full HD până în 60 de fps-uri. Aici nu am lumina necesară ca să filmez, însă mai încolo am să pun niște clipuri și poze ca să vă arăt cum se vede el de fapt. Are o baterie, să zic așa, pe la medie. Capacitatea bateriei este de 5000 de mAh. Însă procesorul este unul eficient. Bateria ar trebui să țină undeva la 11-12 ore de utilizare continuă. Și de asemenea avem o încărcare de 25 de W față de modelul precedent care avea o încărcare de doar 15 W. Eu zic că este o viteză acceptabilă. Conform site-urilor de specialitate, aceasta ar trebui să se încarce de la 0 la aproximativ 5% în aproximativ jumătate de oră. Camera de selfie este una de 13 megapixeli și filmează doar 1080p la 30 de fps-uri. Acesta vine pe mai multe versiuni de stocare. Eu am versiunea de stocare de 128 de GB de stocare cu 4 GB RAM. De asemenea, există opțiuni și de 6 GB RAM sau opțiune de stocare de 64 de GB. Eu am să afișez acum câteva poze și filmulețe pe care le-am făcut și am să scriu în dreptul fiecăreia care camere le-am folosit. Pe total trebuie să le mulțumim celor de la Samsung că față de modelul precedent, A04s, aceștia au adus câteva modificări semnificative rezoluției ecranului, vitezei de încărcare, a spațiului de stocare, dar au introdus un procesor care mai lasă de dorit, câteodată mai poți să ai lag sau mici întârzieri, însă eu zic că poți să folosești pentru task-uri moderate, dar având în vedere prețul, nu avem cu ce să-l învinovățim. Acum vă arăt niște poze. Aici am folosit camera macro. De data aceasta am folosit altă lumină, mai proastă. Aici am folosit iară modul de noapte, pe aceeași plantă. Din nou, modul de noapte cu luminozitate scăzută. Și niște filmări. Per total, camera este una mediocră, nu prea se recomandă celor care vor să scoată poze wow. Însă, dacă ai lumina bună, eu zic că culorile ies vii și clare. Nu poți să ai prea mari pretenții de la această cameră, deoarece este una de buget, dar eu zic că, totuși, pentru banii aceștia, este o alegere bună. Cam acesta a fost review-ul. Am să vă las un link în descriere dacă doriți să vă uitați mai detaliat la specificații și vă las pe voi să decideți dacă acesta este un telefon ok pentru prețul de 700-800 de lei cât e momentan și să sperăm că este unul fiabil.